Intro-ul nostru cel foarte bun. Eu sunt Șov David și azi vom face un storytime. Nu este real. M-am gândit eu la el pentru că nu mai căutam pe Google pentru că îmi era lene să mai citesc. Și da, hai să începem. Eu sunt Sergi. Am 13 ani și părinții mei în fiecare zi de la 3 dimineața mă lasă acasă și vin la 12 noapte. În această noapte am auzit niște țipături. Nu ne-am băgat în seama, am zis că doar vecinii mei, pentru că ei au niște copii mici și poate mai zbeară, că știți cum sunt copiii mici. Așa că n-am băgat de seamă. Dar după ce am auzit o ușă care adică ușa noastră care se deschidea și scârțăia, adică ușa noastră nu scârție de obicei, dar că în acel moment scârțeam. Și în momentul ăla am zis că părinții mei care au venit mai rapid. Da, atunci era 7. Și da. Da, m-am uitat cu ochiul, pardon, și de fapt nu erau părinții mei. Adică nimeni nu era, dacă vreți să zicem așa. Era foarte ciudat, adică nu era nimeni, dar s-a deschis ușa, eu nu credeam în chestii bântuite sau ceva de gen. Așa că am țipat, cine e acolo? Și a răspuns bunica ta, doar că eu nu aveam o bunică, adică bunica mea era moartă. Scuzați sunetele dacă auziți, dar nu contează, cred. Și a zis bunica ta. Am zis, dar bunica mea e moartă. Și am văzut niște sânge. M-am speriat foarte tare, așa că m-am băgat în dulap, pentru că n-aveam unde să mă bag. Și am văzut niște picioare pline cu sânge aproape și avea un cuțit care era plin cu sânge și zicea te poți ascunde, dar tot o să te găsești. Și eu eram gen adică, nu. Am tăcut în continuu până au intrat părinții mei, adică până la 12 noapte am stat. Era și pe lângă mine. Mai și tăia puțin, dar fără să știe, adică nu știa că sunt acolo, adică a băgat cuțitul, adică nu știu cum să zic, și m-a tăiat puțin la mână și până la 12 noaptea am stat acolo, ciudat, pentru că mă căuta până atunci, genul, what? Cum să mă caute de la 7 o grămadă de ore? Genul, era cam ciudat, până au venit părinții mei, au auzit, au chemat poliția și acel hoț nu se știe dacă mai e viu, nu știu, ceva de genul, nu știu dacă încă
mai este viu, pentru că am auzit că a primit închisoare asta, 10 ani. Deci, na. Și cam acesta a fost story time-ul. Nu este story time-ul meu, cum vă zic o dată. Story time-ul m-am gândit eu și da, am o bunică, nu este moartă, deci, da. Nu, ziceți că vai, că n-am bunică, că na, este viu. Și na, cam acesta a fost story time-ul, eu am fost Șos David și na, pa, pa. Da, scuzați, eu filmez cu o aplicație și na, mă mai enervează pe mine. Na, în fine, ceau!